Vă salut! Se spune că istoria se repetă până învățăm lecția. Fac această serie de videoclipuri pentru a vedea ce probleme au fost de-a lungul timpului, în speranța că nu vom repeta greșelile trecutului. Dar mai întâi să vedem ce se întâmplă în prezent. Vin în fața domniilor voastre după o criză de electricitate de 16 ore întâmpinată ieri. Adică n-a fost curent toată ziua din cauza condițiilor meteo cică. Observ și astăzi fluctuații ale voltajului ce au cauzat pierderea conexiunii la internet și a primului meu text scris pentru acest episod. Am adăugat acest paragraf tocmai pentru că a trebuit să rescriu tot textul. Să vedem acum pe Wall Street. Sunt Cătălin Amandi și voi face o scurtă analiză de piață valabilă pe 27 noiembrie 2023, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Așa arată toate companiile listate pe piața SUA. Sunt grupate pe sectoare de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 100%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este sub medie 51,4% și deasupra mediei 48,6%. Indicele VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind la un nivel foarte scăzut la care nu a mai fost din ianuarie 2020. Rata dobânzilor de politică monetară rămâne în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Concluzia analizei este că ne aflăm într-un regim de restrângere a masei monetare prin stagnări ale dobânzilor la niveluri destul de ridicate și retrageri de capital de către Banca Centrală a SUA, adică quantitative tightening. Indexul Fear and Greed este la 68, o valoare ce indică lăcomie. Economia Japoniei a crescut agresiv în deceniile care au urmat celui de-al doilea război mondial, atingând apogeul în anii 1980 cu cel mai mare produs național brut pe cap de locuitor din lume. Între 1955 și 1990, valoarea imobilelor japoneze a crescut de peste 75 de ori. Valoarea totală a tuturor proprietăților japoneze ajunsese la 20 de trilioane de dolari, adică valorau de 5 ori mai mult decât toate proprietățile din America. Teoretic, japonezii ar fi putut cumpăra toate proprietățile din SUA dacă vindeau Tokyo. De asemenea, piața de acțiuni din Japonia a crescut în această perioadă de peste 100 de ori. Pentru a ajuta la compensarea dezechilibrelor comerciale globale, Japonia s-a alăturat altor mari economii mondiale prin acordul Plaza din 1985. În conformitate cu acest acord, Japonia a început o perioadă de politică monetară relaxată la începutul anilor 1980. Această politică monetară liberă a dus la creșterea speculațiilor și la o creștere vertiginoasă a bursei și a evaluărilor imobiliare. În decembrie 1989, la noi în România era revoluție. În Japonia, acțiunile au atins punctul maxim și înregistrau o valoare de piață de 4 trilioane de dolari, adică echivalentul la 45% din valoarea mondială a pieței de capital. Acțiunile japoneze se tranzacționau la un preț de 60 de ori mai mare decât veniturile. Companiile erau evaluate de 5 ori mai mult decât valoarea lor contabilă și de 200 de ori mai mult decât dividendele pe care puteau să le distribuie. Valoarea NTT Corporation, gigantul japonez din comunicații, depășea valoarea combinată a companiilor americane AT&T, IBM, Exxon, General Motors și General Electric. S-a observat că profitabilitatea japoneză e în scădere, iar puterea ienului îngreuna exporturile țării. Veniturile din chirii creșteau mult mai lent decât valoarea terenurilor, ceea ce indica o scădere a randamentului imobiliarelor. Banca Centrală a Japoniei a încercat să evite inflația și a restricționat creditarea. În același timp a crescut rata dobânzilor în speranța că piața bursieră își va încetini ascensiunea. Big mistake! Piața s-a prăbușit aproape ca în 1929 în SUA.
a dus la o recesiune economică profundă care a durat mai mulți ani. De asemenea, a dus la o creștere a datoriilor personale și corporative. Multe persoane și companii care aveau împrumuturi imobiliare au fost forțate să declare faliment. Japonia a intrat într-o perioadă de stagflație care a durat mai mulți ani. PIB-ul japonez a crescut cu o medie de doar 1,2% pe an între 1991 și 2000. Economiile gospodăriilor au crescut, însă această creștere nu s-a tradus în cerere, ceea ce a dus la deflație pentru economie. Aștept cu interes comentariile voastre. Ce părere aveți despre decada pierdută a Japoniei? Se poate repeta? Voi continua să postez relatări pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate de creștere personală și financiară. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!